lichefizează, adică se încălzește până la o anumită temperatură, iar apoi se răcește, n-a mai dat boli grave niciunui copil. Dacă fierbe apa sau laptele, scap de febra tifoidă. Dar cum puteam să fierb în barcă, în mijlocul râului? Ai dreptate. Numai în parte are dreptate pescarul. El ar fi putut să bea fără frică apă din râu dacă își făcea o datorie de cetățean, și anume vaccinarea. Când era mic, părinții le-au neglijat, iar la școală, unde toți copiii sunt vaccinați, el n-a prea fost, așa că nu are niciun motiv să condamne apa și să-i ceară daune. Ce pretenție are reclamantul? Onorată instanță, ce să se rețină dorința mea ca apa să fie totuși pedepsită? Vom delibera. Să se prezinte și ultimul reclamant. Să prezinte elevul Vasilescu. Prezent. Pe dumneata, elevă în clasa a 7-a, ce te-a determinat să aduci apa în fața instanței? Onorată instanță, apa ne face greutăți în activitatea științifică. Iată, spre exemplu, un coleg al meu continuă să aibă unele concepții neștiințifice din pricina apei. Onorată instanță, rog să-mi răspundă eleva să-mi explice ce legătură are apa cu concepțiile înapoiate ale colegului său. Te rog să răspunzi. Există o legătură foarte strânsă. Apa este amestecată în practici religioase. Este o dovadă că apa este amestecată cu religia și, de ce să nu o spunem, împiedică în acest fel răspândirea științei. Permiteți, onorată instanță, să audem un martor prin care să dovedim cum făcătorii de minuni încearcă să compromită apa. Se aprobă. Să vină martorul apărării. Martorul apărării, profesor de biologie, este chemat de instanță. Sunt aici. Despre ce minune e vorba? Vă rog să explicați. Onorată instanță, și ne-am avut un caz asemănător la școala unde predau. L-a pus pe elevul care credea în apa sfințită să-mi aducă o sticluță umplută din râu. Am pus o picătură la microscop și le-am arătat copiilor. Mișuna unea o groază de microorganisme. Avea ceea ce microbiologii numesc o polimetrie foarte ridicată. Iată dovada cea mai clară că apa este amestecată cu religia. Ba mai mult, înfăptuiește și minuni. Ce are de spus apărarea? Nici o minune. Explicația e simplă. Poate să dea tot martorul nostru, profesorul de biologie. Martorul are cuvânt. Reiese cu claritate că firul de busioc este creatorul așa zisei minuni. Anumite plante emit niște substanțe desinfectante numite fitocide. Din categoria lor fac parte hreanul, usturoiul, ceapa și busiocul nostru. În contact cu fitocidele, microbii mor câteva ore. Așa se explică de ce apa în care s-a ținut firul de busioc s-a sterilizat complet. Au murit toți microbii din ea. Am reținut explicația. Reclamantul mai are vreo nerămurire? Nu, dar apa să fie pedepsită. Cum necum, ignoranța colegului meu tot de la ea se trage. Asta e culmea, nu apa e de bine, ci chiar dumneata care... Onorată instanță, protestez. Onorată instanță, rog să fiu lăsat să termin ideea. Se aprobă. Așa cum am spus, chiar reclamantul este de vină alături de colegul său. Ca elevul clasa a 7-a putea să lămurească cele cu apa sfințită, aprofundând cele învățate în mod științific la școală. Se vede însă cât de colo, că amândoi au cam lipsit de la ore. Instanța este edificată și se retrage pentru deliberare. Toată lumea în picioare, să desentiți. În numele dreptății, achităm apa de toate privirile aduse. Ea este un prețios element al naturii, fără de care viața plantelor, a animalelor și a omului n-ar fi cu putință. Lipsa ei poate pârjoli pământurile și sărăci milioane de oameni. Apa poate produce și inundații catastrofale. Ea ne poate și îmbolnăvi, dar nu din vina ei. Omul este răspunzător față de felul în care folosește această extraordinară forță a naturii, irigând pământurile, îndiguind râurile, tăind rațional pădurile, fierbând sau dezinfectând apa de băut. Se poate înlătura aproape toate necazurile pentru care ea a fost adusă azi în fața instanței. Iată de ce instanța a hotărât să respingă ca nefondată acțiunea celor 4 reclamanți, recomandându-le să folosească cu mai multă știință și pricepere acest aliat al nostru, apa, fără de care viața n-ar fi cu putință. Hai, următor, unde e?